Mă bucur să fim din nou împreună. Astăzi am ales cu Maria Mocli să vorbesc despre boala mea autoimună, și anume miastenia gravis. Primele simptome au apărut în jurul anului 2005, când oboseala își spunea cuvântul, chiar dacă noaptea dormeam, dimineața mă trezeam foarte greu, mult mai obosită, nu mai reușeam peste zi să-mi fac treburile casnice, care altădată le făceam cu mai mare ușurință și foarte simplu. De la zi la zi mă simțeam tot mai epuizată, iar în una din zile am rămas fără voce. Efectiv vorbeam, dar nu se auzea nimic. Adică vorbeam ca peștele, știți? În perioada aceea cunoșteam pe cineva la spitalul de neurologie și mi-a zis să vin la un medic anume acolo să mă vadă. Și eu, cum e tot omul, ce treabă are vocea cu neurologia? Dar totuși m-am dus. Iar medicul, când m-a văzut prima dată, m-a pus să zic numele, iar eu spuneam, nu se auzea nimic, nu mă durea gâtul, nu eram răgușită de răceală. Efectiv, vreo 3 zile, vocea m-a părăsit. M-a lăsat. Medicul care m-a văzut, imediat s-a dus cu gândul la această boală. Nu mi s-a pus un tratament, nu mi s-a pus un diagnostic clar. Mi-a revenit după câteva zile, ca prin minune, însă oboseala a continuat și a tot continuat. Vreo 2 ani am chinuit tot așa și nimeni nu dădea de capăt clar ce ar fi. Nu mi s-au făcut anticorpii atunci, nu mi s-a făcut computer tomograf. Soțul meu îmi tot cumpăra vitamine de tot felul, mai bune și mai scumpe și mai complexe, iar eu când luam o pastiluță, în 10 minute, jos cu mine. Deci, imediat, cam la 10 minute, un sfert de oră maxim, în loc să mă simt mai bine, pe mine mă punea mai tare la pat. Efectiv, simțeam că îmi pleacă pământul de sub picioare și se învârte toată casa, iar eu îmi pierd controlul de tot. Simțeam că leșin. Efectiv, aceasta era senzația după ce luam aceste vitamine puternice, bune, pentru sănătatea noastră, în definitiv. Dar mie îmi făcea ceva rău și nu știam ce. Prin 2008, când m-am întors din nou la acest medic și i-am zis situația mea, i-am zis, doamna doctor, eu nu mai pot să mă ridic din pat. Efectiv, dimineața aud ceasul că sună, vreau să mă trezesc, să pregătesc micul dejun pentru copii, pachetelul. În mintea mea mă vedeam în bucătărie, deja făcute, toate puse la loc. Când deodată copiii strigau la mine, mama, dar tu nu te mai trezești? Atunci știți cum, ca o apă rece care vine așa dintr-o dată, deschideam ochii și îmi dădeam seama că eu eram lipită de pat. Nu făcusem nici mic dejun, nici pachetel, nici nimic. Săream arsă cu puterile pe care le adunam din ce rezerve aveam și mă duceam repejor să pun pachetelul la copii până plecau la școală, iar apoi cădeam iarăși în pat. Era o situație atât de dramatică pentru mine, pentru că mă simțeam neputincioasă, slăbită, epuizată, nu mai știam ce să fac. Și totuși, care mă vedea că stau în picioare, mai glumesc, mai râd ziua, mai dau un aspirator sau mai pot să fac un fel de mâncare, ziceau că n-am nimic, e doar în mintea mea. Iar când am ajuns la doamna doctor și am zis toate lucrurile acestea, bineînțeles că m-a trimis să fac un computer tomograf de torace, iar surpriza a ieșit la iveală. Hiperplazie timică, timusul meu, în loc să fie diminuat în volum, era mărit. Și nu doar că era mărit, ci cuprinsese chiar și aorta principală care merge spre creier. Așa că
Cam în termen de 2 săptămâni am găsit medicul chirurg, un medic foarte bun și mă bucur că Dumnezeu mi l-a scos în cale, care a văzut situația, a văzut CT-ul, m-a internat și în câteva zile am fost și operată. Bolile autoimune sunt boli cu 1000 de fețe. Azi ești bine, 2 zile ești căzut. O zi reușești să faci ceea ce îți propui, 3 zile te chinui să faci un mic lucru care altădată îl făceai cu mare lejeritate și ușurință. Bolile autoimune atacă organismul pe dinăuntru, chiar dacă noi nu ne dorim lucrul acesta și ne pun piedici în a face lucruri zilnice, simple, ușoare, pe care alți oameni normali le fac ca la ordinea zilei. Am trecut și prin această intervenție. La mine a fost făcută clasic, port semnele și acum, ca și cum ar fi fost făcut pe cor deschis. A durat 3 ore jumătate, 3 medici buni au intervenit, iar când m-am trezit, a fost un șoc puternic pentru mine, pentru că, efectiv, umerii mei nu mai erau așa cum îi vedeți acum, erau cam pe aici. Erau ca o potcoavă, pansamentul cam de 20 de centimetri, 22 de coci. A fost o recuperare foarte grea pentru mine. Nu credeam că voi mai ajunge vreodată să arăt ca un om normal. Și cu toate acestea, ca să pot depăși acele momente, gândul meu se ducea la copiii mei și la Dumnezeu, pentru că Dumnezeu m-a ajutat să trec prin această intervenție. Nu am început să mă plâng, nu am început să îmi fac gânduri negre, că nu voi mai reuși în viața aceasta să fac nimic. Din contră, am zis, am copii de crescut, eu trebuie să fiu tare și să le fiu alături, atât cât voi putea și să le fiu eu un sprijin și nu ei mie. Nu am acceptat efectiv să fiu victimă. Dacă suferi de o boală autoimună sau poate încă nu ai descoperit-o și umbli de multă vreme prin spitale, prin medici, te rog, nu renunța. Nu renunța niciodată. Pentru că, așa cum am mai zis de multe ori, după zile ploioase și pline de nori, mai răsare și soarele peste noi. Și dacă noi nu ne pierdem speranța și încrederea, vom reuși să biruim boala, să biruim chiar cea mai cumplită lovitură din viața noastră, care ne-ar pune la pământ și am simțit că nu ne mai ridică. Nu vă pierdeți speranța și încrederea, dar mai mult de atât, accesează puterea din lăuntrul tău. Luptă. Nu renunța nici măcar o clipă, chiar dacă te simți epuizat la capătul puterilor. Fără vlagă, privește în sus la Dumnezeu, cere putere, roagă-te, privește în jurul tău, la cei dragi, la copii, la părinți, depinde pe cine ai aproape și spune, eu nu pot renunța, eu nu vreau să ajung să mă îngrijească nimeni, eu vreau să fiu eu un sprijin pentru cei din jurul meu. Ajunsesem la un medic psiholog să vadă și dacă problema mea nu este cumva pe ramura anxietății și a depresiei. După ce am stat la consultație și am discutat, doamna doctor mi-a zis că ar vrea să fie și ea așa puternică cum sunt eu și mi-a zis să lupt. Eu i-am explicat că am zile în care nu mă pot duce din dormitor la baie. Efectiv, nu-mi simt picioarele și mă simt foarte slăbită. Nu pot să fac activitățile din casă. Aveam zile când
Sochiul pleca la serviciu și eu rămâneam singură, stăteam doar în pat. Nu aveam putere să mă duc să-mi iau un pahar cu apă. Vă închipuiți? Stăteam, dormeam, închideam ochii să adorm înapoi, să nu mai știu de nimic. Pentru că mă simțeam neputincioasă, efectiv. Dacă mă ridicam, simțeam că e altcineva în corpul meu. Nu simțeam mâini, picioare, cum se mișcă. Doamna doctor mi-a zis că sunt un om puternic. Și chiar dacă mi este greu, trebuie să mă mișc, să mă ridic, să lupt, pentru că dacă nu voi face lucrul acesta, voi ajunge într-un scaun cu rotile. Când mi s-a spus cuvântul acesta, scaun cu rotile, știți cum m-a fulgerat efectiv ceva prin inimă? Pentru că am zis, Doamne ferește, niciodată nu voi accepta să mă văd imobilizată într-un scaun cu rotile. Și de atunci au trecut ani de zile, aproape 20. Și gândul acesta încă mă urmărește, iar când am dureri noaptea sau slăbiciuni, mă ridic și fac gimnastică. Fac tot ce îmi stă în putință ca să nu renunț și să nu cad la pat sau să fiu într-o stare mult mai gravă. Nu accept efectiv să fiu o victimă a unei boli care vrea să mă doboare. Despre subiectul acesta, cu miastenia, voi continua în alt episod, pentru că știu că sunt mulți bolnavi cu miastenie care caută multe răspunsuri la anumite întrebări. Și voi mai vorbi despre aceasta în episodul următor, unde voi spune câteva lucruri care le-am întâlnit prin spitale și cum am ajuns la un tratament. Până atunci vă doresc multă sănătate și nu uitați, căutați-vă de sănătate din timp. Nu o lăsați deoparte pentru alte planuri. Ea este prioritatea voastră primordială și apoi restul. Nu renunțați. Este îndemnul meu de pe primul loc atunci când te confrunți cu ceva care vrea să te doboare. Nu renunța și nu ceda. Fii puternic.